Performanța familiilor de albine depinde într-o foarte mare măsură de calitatea măcilor. Roirea naturală reprezintă singurul mod de înmulțire a familiilor de albine și de propagare a acestora pe un anumit areal. În lipsa acestui fenomen, în mod natural, normal, specia ar dispărea. În creșterea unei noi măci, rolul hotărâtor îl au albinele lucrătoare, care decid creșterea bocilor și iau în creștere larvele rezultate prin aprovizionarea lor cu răpișori de matcă. Institutul de Cercetare-Dezvoltare pentru Apicultură utilizează un nucleu de împerecheire foarte practic și eficient. Este vorba de nucleul tip SCAS-2, care se formează pe jumătate din rama de sus multietajată. Cunoașterea și aplicarea corectă a tehnologiei de creștere a măcilor ne asigură măci tinere și performante, progresul genetic pentru caracterele supuse selecției, necesarul de măci pentru înlocuirea mărcilor necorespunzătoare și înmulțirea efectivului, dar și un câștig suplimentar dacă ne propunem comercializarea acestora.